Salutări din Dubai! Astăzi am vrut să fac un video în care să vă arăt cu ce suplimente alimentare am plecat în Dubai. Așadar, bineînțeles că nu putea să-mi lipsească din geantă probioticul. Probioticul Forever, care este fantastic. Eu am început să le iau înainte să vin aici și bineînțeles că le iau și aici în mod preventiv, pentru că ne protejează intestinul, ne protejează de virus, de exemplu diferiți, nu știu, virus intestinal, ajută în caz de balonare, ajută foarte mult. Nu neapărat când pleci în vacanță, dar și când ești acasă. Un astfel de tub are 30 de pastiluțe, așadar poate fi de mare folos în cazul în care vrei să te protejezi, în cazul în care te confrunți cu diferite probleme, digestie, balonare, da? Ajută foarte mult acesta. Pe lângă probiotic, bineînțeles că am venit cu argi. Argii ajută foarte mult circulația periferică. Atunci când vine căldura, eu mă confrunt cu această problemă, însă oarecum mă ajut, previn. Nu aștept să mi se umfle foarte tare picioarele, să mă doară, să am picioarele așa greoaie, ci iau acest argi preventiv. Vreau să spun că înainte să cunosc aceste produse de la Forever, când venea perioada caldă, era ceva groaznic. Dureri de picioare, trebuia să port acele dresuri din farmacie care te strâng, da? Trebuia să fac tot felul de dușuri reci la picioare, pur și simplu simțeam picioarele greoaie, umflate, mă dureau, niște dureri insuportabile. Și mă ajutam și atunci, luam tot felul de suplimente din farmacie, din erboristerie, da? La far. Însă, așa cum ajută aceste suplimente de la Forever, bineînțeles că eu beau și gelul de aloe vera, beau și ceaiul, da? Mai iau și argi. Un astfel de pliculeț, eu îl pun în 2 litri cu apă, da? Deja l-am pregătit pentru astăzi. În 2 litri cu apă, eventual poți să mai pui și o lămâie, dacă vrei, da? Și o beau pe timpul zilei, da? Pe timpul zilei beau acest argi. Vreau să spun că este fenomenal. Energie, vitalitate. Vreau să spun că acesta este foarte consumat și de către sportivii de performanță. Este bun pentru persoanele care muncesc mult fizic. Ajută sistemul musculator, ajută imunitatea, ajută funcțiile ficatului, ajută circulația, așa cum am spus, da? Este fantastică. Se găsește într-o pungă, e o pungă, ceva de genul acesta, care conține 30 de pliculețe, da? Dintr-o pungă ai o lună și plus că sunt așa comode de luat oriunde. Eu mi-am luat câteva, da? Pentru fiecare zi câte unul, fără să iau toată punga cu mine sau cutia sau, da? Dar câteva pliculețe. Poți să le iei la muncă, poți să le iei când mergi, nu știu, la plimbare, undeva. Oricând eu am un argi la dispoziție, în geantă, nu știu, te simți obosită, nu prea ai energie, ceva de genul acesta, te ajuți imediat cu acest argi. Este fantastic, trebuie neapărat să-l încercați. Apropo de picioare umflate și dureri de picioare, și acest ceai ajută foarte mult. Acesta este un ceai pe bază de extrase din plante, da? Chiar conține și ghimbir și boboci de aloe vera și acesta la fel ajută digestia, ajută intestinul, ajută în caz de ții o dietă. Apropo de acum e perioada în care noi să ne regenerăm mai mult, da? Ieșirea din iarnă către vară, poate, nu știu, ai nevoie să scapi de câteva kilograme pe care nu ți le dorești, te pui puțin la dietă, te pui la sport și te ajuți cu te mai și ajuți, pentru că mai avem și nevoie de ajutor, de exemplu. De exemplu, acest ceai când te simți puțin balonată sau puțin, nu știu, umflată, sau te ajută foarte mult, ajută și la eliminarea retenției de apă. Pe lângă digestie, da, arderea grăsimilor, știți că ghimbirul este renumit pentru diete, pentru, de exemplu, pentru imunitate.
este foarte, foarte bun de avut tot timpul acest ceai. O cutie are 25 de ceaiuri, deci aproape o lună. Poți să pregătești într-o căniță cu apă, într-un litru cu apă, în 2 litri cu apă și îl bei pe parcursul zilei. Apropo de kilograme, în cazul în care vă interesează să scăpați de câteva kilograme, vreți să vă puneți puțin la dietă, vreți să vă ajutați cu ceva, și acest supliment, Termul, ajută foarte mult. Este un supliment alimentar natural care ajută metabolismul, stimulează metabolismul. Da? Bineînțeles că nu iei Term și nu faci nimic, mișcare și mănânci pizza. Nu. Te pui puțin la dietă, ai grijă la ce mănânci, o alimentație mai sănătoasă, multă mișcare și te mai și ajuți cu un supliment alimentar. Este fantastic acesta. Da? Este extraordinar. Trebuie să le luați, să vedeți. Are 60, da, de capsule, poți să ai o lună, chiar și două, poate eu iau una, două pe zi. Depinde, da? Și de obicei le iau înainte de mișcare. Mișcarea este foarte importantă, dragilor. Nu există niciun supliment alimentar, nici o pastilă minune care să înlocuiască mișcarea și o alimentație sănătoasă. Aceste suplimente alimentare trebuie oarecum îmbinate cu un stil de viață sănătos, fac parte dintr-un stil de viață sănătos. Eu le-am luat după mine și pentru că aici sunt oricum multe tentații, da, se mănâncă foarte bine. Oriunde te duci, miros, gust, toate mâncărurile din diferite țări, tradiții, sunt tentații incredibile. Și atunci eu mă ajut, da, mă ajut, pentru că dacă nu pun kilograme, eu pun ușor kilogramele dacă nu am grijă. Nu știu voi, poate sunteți mai norocoși, dar eu imediat se vede, da? Așadar mă ajut. Nu am plecat de acasă fără aceste suplimente. Tocmai pentru că stăm 10 zile aici, nu stăm 3 zile, un weekend, da? Stăm 10 zile. 10 zile e ceva timp, da? Așadar mă ajut. Mi-am mai luat acest supliment care este, de fapt, cum ar veni când îl pregătești cu apă. E un extract de spanac, țelină, nu știu, koji, struguri, semințe de struguri, printre care are și spirulină. La fel și spirulina ajută foarte mult, da, organismul în general, da, în general. Intrați pe internet și vedeți ce este spirulina și o să vedeți, pentru că este prin internetul de informații. Nu vreau să mă lungesc foarte mult cu acest video. Vreau să fac video așa mai scurte, maxim 10 minute și atât. Apropo de pierdere în greutate, să zicem așa, eu am venit cu shake-ul acesta după mine, însă acest shake nu este neapărat ceva pentru slăbit. Este, de fapt, un prânz înlocuitor. Se pregătește dimineața, de exemplu, la mic dejun. Noi luăm la mic dejun, da? Când facem micul dejun, cu lapte, cu cereale, cu apă chiar. Eu astăzi, de exemplu, l-am pregătit în acest, am pus în acest shaker, da? O lingură de acest supliment și nu l-am pregătit cu apă, da? Îl pregătesc dacă am nevoie, cum eu le iau după mine. De ce? Pentru că mergem la Safari Park și nu știu unde mâncăm, ce mânca, pe unde, în cazul în care mi este foame și nu vreau să mănânc, nu știu, tip fast food, ceva genul acesta, pregătesc imediat acest shake și mănânc, da? Și soțul și ia altceva sau fetița, da? Dar este ideal pentru oricând, nu neapărat în vacanță. Eu l-am luat pentru că așa îmi place, eu să fiu așa pregătită, organizată, da? Să nu lipsească nimic, mai ales că noi aici suntem în regim hotelier și trebuie să ne facem noi micul dejun. Ei bine, această pungă, de exemplu, ne salvează foarte mult, da? Bineînțeles că sunt baruri, sunt restaurante, însă îl ai tot timpul la îndemână. Dacă te trezești la 6 dimineața și vrei să faci micul dejun la 6 dimineața, îl faci la 6 dimineața. Și mai ales că poate să înlocuiască și prânzul, da? Nu doar dimineața, nu neapărat pentru dimineața. În cazul meu, uneori, nu mereu, îl folosesc ca înlocuitor de prânz. Dacă, de exemplu, ieri am mâncat mai mult și astăzi vreau să fiu mai lejeră, să nu exagerez,
să am așa un echilibru, astăzi sunt mai atentă, da? Dacă știu că, nu știu, diseară ies să mănânc nu știu unde, e bine, astăzi, în timpul zilei, sunt mai atentă. De exemplu, mă mulțumesc cu un shake și atât, da? Un shake mai slăbuț așa și atât, da? Și îmi beau și 2 litri cu argi, apă cu argi și sunt ok. Reușesc să mă mențin, asta, despre asta este vorba, cât de cât, pentru că, clar, fac ce pot și eu, da? Însă, iată că aceste idei ar putea fi o soluție și pentru fiecare dintre voi. Aceste produse se pot cumpăra oriunde, din orice țară, da? Suntem în 160 de țări. În cazul în care vă interesează ceva din ceea ce ați văzut, fie, nu știu, shake, prânz înlocuitor sau mic dejun, fie argi pentru circulație, energie, mușchi, de exemplu, da? Folosesc sportivii de performanță foarte mult pe acesta, argi, spirulină cu extras de legume, fructe, verdețuri, termu, care accelerează oarecum, stimulează metabolismul, ceaiul, da? Sau probioticul. În cazul în care vă interesează unul dintre aceste produse, puteți să îmi scrieți în privat, vă dau link-ul, pur și simplu un link și îți cumperi pe online în țara în care ești. Da? Și Forever îți aduce produsele la ușă. Nu vin eu, nu-ți trimit eu produsele din Dubai. Tu ai acces la linkul acesta, îți dau linkul, tu îți cumperi produsele în țara în care ești tu și Forever îți aduce comanda la ușă, plătești la Forever, nu-mi plătești mie, așa funcționează Forever. Este extraordinar. Din Dubai, din România, din Italia, de oriunde, tu poți să faci acest business. Este fantastic. Faptul că eu sunt în Dubai și îmi scrie lumea, tot timpul am o grămadă de mesaje, îmi cer scuze că nu reușesc să vă răspund mereu în timp oarecum real, dar o să mă uit cu calm și o să vă răspund. Îmi cer scuze, mai ales perioada aceasta. Să fii în Dubai și să scrie lumea că vor produse, că vor informații despre produse nu știu care, că vor și ei să facă business-ul acesta, este extraordinar. Asta este Forever, un stil de viață. Eu ceea ce fac, vă arăt stilul meu de viață, ceea ce folosesc eu. Da, eu iau probioticul acesta de la Forever, iau argi acesta, mă ajut în cazul în care, da, cam asta este Forever. Dragilor, vă salut, vă doresc o zi fantastică și cu siguranță ne revedem, pentru că vreau să fac un video cu produsele pentru îngrijire pe care le-am luat aici în Dubai, pentru îngrijire personală. O zi bună vă doresc!